Tanasiera, dacă ați citit cu atenție legea, așa cum a ieșit din Camera Deputaților, este una din soluții și este de fapt ultima soluție. În restul soluțiilor sunt soluții administrative, sunt soluții care pot să ducă la neeutanasierea câinilor, dar trebuia să lăsăm și această alternativă, pentru că numărul câinilor este foarte mare. Nu toate administrațiile publice locale, nu toate primăriile au resurse financiare pentru a construi în regim de urgență padocuri ca să poată rezolva această problemă. Primăriile pot alege între eutanasia câinii și aș face propria... Primăriile pot alege, conform legii, funcție de posibilitățile bănești pe care le au, funcție de disponibilitățile pe care le au, funcție de asociările pe care le pot face cu fundații, cu donatori diversi, pot să nu facă eutanasie. Practic, ONG-urile și iubitorii de animale, în colaborare cu primăriile, pot să se organizeze în orașele unde locuiesc pentru a scăpa de... Pot să se organizeze. Noi nu am dat ca soluție eutanasierea imperativă, ci este o soluție alternativă. Mulțumesc. Asta vreau. Bine.